Ziua de 13 septembrie este un moment cu semnificație deosebită pentru pompierii militari români care, în amintirea unei pagini de istorie națională, an de an, rememorează faptele eroice ale înaintașilor de la 1848 ce au luptat cu eroism împotriva trupelor venite să înfrângă mișcarea revoluționară. Cu acest prilej, la sediul Inspectoratului pentru Situații de Urgență, Basarab I Dâmbovița, a fost organizat un moment festiv la care au participat alături de pompieri militari, oficialități locale și județene. Ceremonialul a fost deschis cu alocuțiunea comandantului ISU Basarab I, colonelul Mirel Pietreanu. Ca în fiecare an, 13 septembrie, ziua pompierilor din România, aduce prin semnificația sa istorică în memoria noastră a tuturor curajul și loialitatea pompierilor militari pentru apărarea idealului de libertate națională și emancipare socială ale Revoluției Române la 1848. Este de datoria noastră a tuturor să ne îndreptăm gândurile și gratitudinea către eroii pompieri. Sacrificiul lor reprezintă repere de onoare și devotament pentru generațiile actuale, pentru întreaga noastră societate. Nu am uitat și nu trebuie să uităm că eroismul și sacrificiul din acea zi memorabilă, gestul de patriotism al ostașilor pompieri, comandați de bravul capitan Pavel Zăgănescu, au marcat începutul luptei pentru recunoașterea națiunii române moderne, fiind o pildă pentru generațiile viitoare. Perpetuând tradițiile lor de luptă, pompierii români, militari și civili, acționând cu profesionalism și curaj, au onorat permanent misiunea de apărare a vieții celor aflați în pericol, de protejarea valorilor patrimoniu și bunurilor materiale de amenințările sau riscurile cauzate de dezastre, calamități naturale, precum și de limitarea urmărilor acestora, în vederea revenirii la normalitate. Despre semnificația evenimentului au mai vorbit și oficialitățile prezente. A urmat apoi o slujbă religioasă oficiată de un sobor de preoți. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Dumnezeul îndurărilor și a toată milostivirea, a cărui milă este nemăsurată și iubire de oameni adânc neajunsă, la ta slavă căzând cu frică și cu cutremur, ca niște robi netrebnici cu umilință aducem acum mulțumire bunătății tale pentru binefacerile ce au fost asupra robilor tăi, ostenitori ai Inspectoratului pentru Situații de Urgență Basarab I, al județului Dâmbovița, și ca pe Domnul, Stăpânul și Binefăcătorul te slăvim, îți cântăm și te lăudăm. În finalul programului a avut loc o paradă a pompierilor militari dâmbovițeni.